Bine v-am regăsit! Astăzi m-am gândit să vă arăt cum se croșetează un buchețel de flori de liliac. Este vorba despre acest minunat buchețel de flori, flori pe care l-am croșetat cu bumbac alba, același bumbac mercerizat pe care îl cunoașteți. Am lucrat cu croșetă numărul 1,5. Deci cunoașteți firul, vi l-am arătat, da? Alb, verde, da? Și cele două nuanțe de mov, mov deschis și mov închis. Veți mai avea nevoie de o forfecuță, de un ac cu care să ascundeți pe dedesubt firele, de niște mărgeluțe galbene, mărgeluțe de nisip, da? Și de un fir metalic. Am aici de 0,4. Acestea fiind spuse, eu zic să trecem la treabă. Astăzi vă voi arăta cu alb, ca să se vadă foarte bine. Deci, așa vin floricelele noastre, după ce le-am făcut una câte una. Pe urmă am venit cu firul acesta metalic și am băgat mărgeluțele în mijloc. Da, apoi am format buchețelul. Deci, vom începe cu cercul magic. Aveți grijă să lăsați și capătul de început și de final puțin mai lungi. Deci, voi începe cu cercul magic și voi face primul nod de început, da? Apoi pe acest cerc magic voi face 8 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8. Apoi voi trage de acest capăt de început și voi strânge cercul magic. Apoi vin cu croșeta în primul ochi, în primul picioruș scurt și voi încheia acest rând cu un ochi alunecat. Apoi vom trece la rândul următor și vom face 5 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4 și 5. Apoi ne vom întoarce pe acest lanț doar cu 4 piciorușe scurte. Deci vom veni cu croșeta în ochiul imediat următor și vom face piciorușe scurte. 1, 2, 3 și 4. Deci în fiecare ochi am intrat cu croșeta și am făcut câte un picioruș scurt. Apoi venim cu croșeta nu aici în ochiul acesta, ci în ochiul următor. Și vom face un picioruș scurt. Apoi mergem în ochiul următor și vom mai face încă un picioruș scurt. Apoi de aici pornim iarăși cu lanțul de 5 ochiuri. 1, 2, 3, 4 și 5. Iarăși ne întoarcem pe aceste ochiuri de lanț, făcând cele 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3 și 4. Apoi venim cu croșeta în ochiul acesta și facem un picioruș scurt, iar imediat lângă acest picioruș mai facem în ochiul următor încă un picioruș scurt. Apoi, de la acest picioruș scurt vom porni iarăși cu cele 5 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5. Acum ne întoarcem din nou pe acest lanț și vom face cele 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3 și 4.
Apoi venim cu croșeta în acest ochi de aici și vom face un picioruș scurt și în ochiul imediat următor mai facem încă un picioruș scurt. Apoi vom face din nou lanțul de 5 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5. Ne întoarcem pe acest lanț cu cele 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3 și 4. Apoi venim cu croșeta în ochiul acesta, facem un picioruș scurt și în ochiul imediat următor mai facem încă un picioruș scurt. Și am terminat cel de-al doilea rând. Vom trece la rândul următor făcând petalele. Da? Deci vom umple aceste 4 petale. Ca așa este la liliac. Liliacul are 4 petale, da? Deci venim cu croșeta exact aici, în primul ochi de la bază. Aici. Și vom face un picioruș scurt. Da? Apoi luăm pe ac, intrăm în ochiul următor, dar nu vom face picioruș dublu, ci vom face doar jumătate de picioruș dublu. Adică aceste 3 ochiuri le vom croșeta împreună. Apoi luăm pe ac și intrăm în ochiul imediat următor și facem un picioruș dublu. Luăm încă o dată pe ac, degeteu și intrăm în ochiul imediat următor și facem un alt picioruș dublu. Apoi luăm pe ac și venim exact aici în vârf și vom face în acest ochi 3 piciorușe duble. 1, 2 și 3. Apoi ne întoarcem spre baza florii, da? Și luăm pe ac și intrăm în ochiul imediat următor și facem un picioruș dublu, luăm pe ac, intrăm în ochiul următor și mai facem încă un picioruș dublu, luăm pe ac și în ochiul imediat următor facem jumătate de picioruș dublu. Apoi, în ochiul imediat următor vom face un picioruș scurt. Și asta este prima petală din cele 4. Apoi, în ochiul următor facem un ochi alunecat și am ajuns la petala numărul 2. Și venim aici la bază, da? Exact aici. Aici. Și vom face primul picioruș scurt. Apoi luăm pe ac și facem în ochiul următor jumătate de picioruș dublu. Apoi, iarăși luăm pe ac, intrăm în ochiul următor și facem un picioruș dublu, luăm pe ac și iarăși în ochiul următor vom face un alt picioruș dublu. Apoi, luăm pe ac și chiar aici în vârf urmează să facem cele 3 piciorușe duble. Deci în același ochi din vârf avem de făcut 3 piciorușe duble. Apoi ne întoarcem spre bază și luăm pe ac și vom intra în ochiul imediat următor și facem un alt picioruș dublu, luăm pe ac și intrăm în ochiul următor și facem un alt picioruș dublu. Apoi luăm pe ac și facem jumătate de picioruș dublu în ochiul următor, iar în ochiul următor un picioruș scurt. Și am mai terminat încă o petală din cele 4. Apoi facem un ochi alunecat în ochiul următor și trecem la petala numărul 3. Deci, picioruș scurt,
jumătate de picioruș dublu, un picioruș dublu, un alt picioruș dublu și în vârf cele 3 piciorușe duble. 1, 2 și 3 piciorușe duble în vârf. Apoi, în ochiul următor facem un picioruș dublu, în ochiul următor un alt picioruș dublu, în ochiul următor jumătate de picioruș dublu și în ochiul următor un picioruș scurt. Apoi, un ochi alunecat și trecem la petala numărul 4 și facem un picioruș scurt, jumătate de picioruș dublu, un picioruș dublu, un alt picioruș dublu, cele 3 piciorușe duble în vârf, 1, 2 și 3 piciorușe duble. Apoi, în ochiul următor vine un picioruș dublu, un alt picioruș dublu, jumătate de picioruș dublu, un picioruș scurt și un ochi alunecat și închidem ultimul rând cu acest nod de final. Vom lăsa firul puțin mai lung, vom tăia și vom trage firul. Apoi cu un ac o să veniți și o să băgați acest capăt până aici în mijloc de unde am pornit, da? Acum vreau să vă arăt cum băgăm în mijloc aceste mărgeluțe galbene. Deci aveți nevoie de mărgeluțe galbene, de care aveți de nisip sau mai mari, de care aveți în casă, da? Deci vom tăia din acest fir metalic cam 20 de centimetri. Deci am luat o bucată de fir metalic și pe acest fir metalic voi băga 4 mărgeluțe de nisip sau de care aveți. Deci 2, am deja 2 și o să mai pun încă 2, 3 și a 4-a mărgeluță galbenă. Am pus 4 pentru că sunt micuțe. Apoi le punem cam la jumătate. Da? Și începem și răsucim ca să se prindă ele bine aici. Deci răsucim până se așează bine pe firul acesta metalic. Da? Ceva de genul. Așa. Acum venim cu aceste 2 fire metalice exact în centrul florii, da? Și le vom trage așa. Și asta este floarea noastră de liliac de astăzi. Veniți apoi cu cele 2 fire. Eu nu pot pentru că n-am băgat acest fir, n-am venit cu el până în mijloc. Veniți și răsuciți așa peste fire. Pe urmă veniți cu, eu știu, cu verde și acoperiți sau cu o panglică din saten
Eu am venit cu saten și am acoperit aceste fire metalice să nu se vadă. Da? Apoi faceți separat frunzele. O să vă arăt în tutorialul următor cum facem și aceste minunate frunze. Sper că v-a plăcut tutorialul meu de astăzi. Mă opresc aici. Vă las și pe dumneavoastră să faceți acest minunat buchet de flori de liliac. Și vă mulțumesc că mă urmăriți. Vă mulțumesc că v-ați abonat la canalul meu. Și vă aștept și la alte tutoriale.